Un urs a fost găsit prins într-un laț în zona Novaci. Mamiferul a mobilizat autoritățile care au mers pe Valea Gilortului unde a fost găsit pentru a-l tranquiliza, să-l poată muta în pădure la distanță de locuințe. Pe Valea Gilortului cred că este al patrulea urs care se prinde în capcană în ultima perioadă. Se deplasează într-acolo echipe mixte ale jandarmeriei și ale Direcției Sanitar Veterinare. Așteptăm tranquilizarea și relocarea ursului. Toți urșii prinși în lațuri în ultimele luni au fost relocați în zonele împădurite și în toate cazurile polițiștii au întocmit dosare penale. Persoanele care au montat lațurile riscă să ajungă chiar după gratii.